Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la prima ediție din acest an a emisiunii Observator la Parlamentul European. Invitatul de astăzi este eurodeputatul Clotilde Darmon din grupul Renew Europe. Clotilde Darmon este membra Comisiei pentru Bugete și a Delegației Parlamentare de Stabilizare și de Asociere a Serbiei la Uniunea Europeană. Doamna deputat, Pactul Ecologic European propus de președinta Comisiei Europene în decembrie a primit o rezoluție favorabilă cu un număr foarte mare de voturi. Vreau să vă întreb care sunt principalele direcții de acțiune pe care le propune acest pact. Obiectivul este ca Europa să fie primul continent cu o neutralitate din punct de vedere climatic. Ce înseamnă asta? Înseamnă că să avem un echilibru între emisiile care provin din activitatea umană, energia, transportul, industria și absorpția de carbon care se face naturală. Și atunci ce trebuie să facem? Trebuie să reducem emisiile și să creștem absorpția. Astea sunt direcțiile. Ca să reducem emisiile, trebuie să cheltuim mai puțină energie, tot ce este eficiență energetică, să izolăm mai bine clădirile, să optimizăm transportul în comun, de exemplu, adică să emitem mai puține CO2 și să absorbim mai mult CO2 prin reîmpădurire, de exemplu. Astea sunt direcțiile. Însă reîmpădurirea este mai simplă decât reducerea emisiilor de carbon, pentru că este mult mai ieftin. Însă împădurirea este foarte simplă. Ce ne facem când în România pădurea dispare într-un ritm amețitor? Așa este, într-un ritm, de fapt, mai mare decât dispare pădurea din Brazilia, dacă facem proporțional, dacă calculăm în proporție. Da, aveți dreptate, avem nevoie de acțiuni foarte drastice pe partea de protecția pădurilor. Va fi, în anul acesta o să începem ce numim strategia pentru păduri, strategia europeană pentru păduri și vrem să avem niște elemente extrem de puternice pentru a proteja pădurile din România, mai ales pădurile virgine, care sunt o sursă de biodiversitate. Am să vă dau un exemplu de reduceri care se pot face mâine. Este vorba de emisiile de carbon din aviație. Dacă s-ar pune în funcțiune cerul unic european, atunci emisiile de carbon ar scădea cu aproape 15%. Cu toate acestea, deși există un proiect pilot care a fost făcut de un eurodeputat român, Marian Giamarinescu, cu toate acestea, acest pact nu este pus în aplicare pentru că, de fapt, foarte multe țări vor pierde bani din taxele de survol. Sunt mai multe probleme, dar aveți dreptate. Acest proiect, Cerul Unic European, care ar scurta drumurile și ar economisi kerosen, de fapt, ar economisi, dacă s-ar implementa, ar economisi echivalentul emisiilor care provin dintr-o țară cum este Olanda. Vă dați seama, emisiile din Olanda ar fi economisite dacă Europa ar implementa acest proiect de cer unic european, care ar permite niște rute mai directe. Dar e adevărat ce spuneți, faptul că sunt niște probleme și o problemă reprezintă faptul că fiecare țară vrea să și protejeze administrația. Și vă dau un exemplu concret. Controlorii aerieni din Franța, ei nu doresc deloc să-și piardă jobul lor să fie diluat la nivel european, mai ales pentru că au niște drepturi sociale extrem de avantajoase pe care nu vor să le piardă. Sunt țări precum Bulgaria care am înțeles că chiar vor pierde centrul de control pentru că acest control va fi făcut direct din România. Din 27 de state membre, în loc să avem 28 de controale aeriene, o să avem 8 regiuni. Vă dați seama că vor fi țări în care activitatea va fi mai redusă și se va transfera geografic, fizic, în alte țări. Eu știu că între Romața și Bulața se face o împărțire a responsabilităților, dar
se poate. Eu n-am studiat exact ce se va întâmpla între România și Bulgaria, dar probabil da. Vor fi mai multe controlori aerieni în România decât în Bulgaria. Da, în anumite domenii, unii câștigă și alții pierd, dar în alte domenii trebuie să compensăm. Doamna deputat, cu o săptămână în urmă ați avut o intervenție în plenul Parlamentului referitoare la strategia Uniunii Europene pentru mobilitate și transport. Ce ați urmărit prin această intervenție? În acest pact ecologic este clar că va trebui să fim mult mai atenți la cum se va desfășura partea de transport, care este un mare emitor de CO2. O direcție în care se duce Europa este să spună că vrem mai puține mașini, mai puțin transport rutier și mai mult transport feroviar, care e mult mai ecologic. Eu am vrut să reamintesc și mi se pare absolut necesar pentru că mulți din Bruxelles ignoră realitatea din România. Am vrut să reamintesc faptul că la noi încă nu avem o autostradă care leagă București și Moldova, de exemplu, de restul Europei. Și că nu putem acum să spunem că, vezi, nu avem autostrăzi, noi vom urmări, trebuie ca toate țările să urmărească ce s-a decis la nivel de Bruxelles, adică să nu mai densificăm rețea de autostrăzi, să nu mai construim autostrăzi. Eu am spus că în România nu e vorba de a densifica rețea de autostrăzi, pentru că nu există rețea de autostrăzi și că avem nevoie de un minim când e vorba de transport și acest minim include câteva autostrăzi pentru a lega regiunile din România, restul Europei. Și am vrut să insist, pentru că auzim niște lucruri care nu vor duce la un conflict care nu este necesar. Noi, România, am și explicat asta, suntem o țară care, din multe puncte de vedere, suntem deja pe o cale bună spre o industrie mai ecologică, spre o societate mai ecologică. Deja această tranziție industrială, deja am făcut, o parte din drum a fost făcut de România. Dar nu putem să ne permitem să nu mai construim autostrăzi în România. Și asta trebuie să fie foarte clar aici pentru colegii mei din celelalte membre state. Am observat că... Membre, nu membre state. Da. Am observat că o mare parte din fondurile de agricultură vor fi redirecționate către proiecte ecologice. E adevărat, tot din domeniul agriculturii. Ce facem însă cu invazia produselor din alte zone, din afara Uniunii Europene, care nu respectă condițiile ecologice din Uniunea Europeană și mă refer cu exactitate la acordul semnat cu Mercosur? Direcția în care ne ducem este spre o agricultură mai ecologică, la nivel mai uman. Nu mai vrem ferme foarte mari subvenționate de fondurile europene. Este un lucru bun pentru România. Și pentru România e bine să avem ferme mai mici, ferme familiale și să nu avem latifundari care duc spre o agricultură pe care Europa nu o mai vrea. Modelul pe care îl vrem pentru România e o direcție bună. Nu înseamnă că toate fermele trebuie să devină bio, dar vrem o agricultură mai umană. În același timp, avem un principiu în Europa care este să nu importăm produse care ar face o concurență neloială produselor din România. Dacă anumite produse nu se pot face în Europa pentru că nu permitem anumite angajamente, pentru că nu permitem produsele modificate genetic. Ideea ar fi să nu permitem aceste produse să fie importate. Problema este o problemă de sincronizare. Dacă facem în Europa o regulă, această regulă cum am spus, vom fi foarte atenți ca ea să fie impusă și în exterior pentru produsele care vor fi importate. Dar problema de sincronizare intervine în negocierea acordurilor comerciale. Ați amintit de Mercosur. 20 de ani
au fost necesare pentru a negocia acest Mercosur. Alte acorduri comerciale se negociază în 10 ani. În Europa, pentru ca o lege să fie implementată, durează 2 ani ca să gândim legea și 2 ani până la 4 ani ca să implementăm legea. Și atunci rămâne câțiva ani în care în Europa nu putem să producem anumite produse, dar se pot importa aceste produse pentru că acordurile comerciale încă nu reflectă legile din Europa. În ceea ce privește incineratoarele, și acestea sunt o problemă ecologică foarte importantă. România nu are incineratoare și vreau să vă întreb cum vor fi tratate aceste incineratoare în cadrul acestui pact ecologic. Pentru că în alte țări sunt atât de multe încât sunt inutile. Am citit în Danemarca, există un incinerator uriaș care de fapt nu are suficient gunoi ca să îl folosească. În restul Europei, aici nu vorbesc de Europa de Est, vorbesc de Europa de Vest, aproximativ 60% din deșeuri sunt incinerate. Europa vrea să ducă acest procent la 15%, sub 20%. Și atunci va trebui ca capacitatea de incinerare din vest să fie distrusă. Știți? Aceste incineratoare vechi va trebui să le distrugem, de fapt. Și Europa nu mai vrea să construim noi incineratoare. Exact aceeași problemă ca pentru autostrăzile. Europa de Vest a ajuns la un anumit stadiu în dezvoltarea ei și spune că nu mai facem anumite lucruri, cum noi în România nu avem niciun incinerator. Și nu putem să ne permitem să nu avem niciunul. Sunt niște incineratoare high-tech care permit recoltarea substanțelor cele mai toxice și care au un impact foarte mic asupra mediului. Și o soluție ar fi să implementăm câteva incineratoare până la 15% din deșeuri, pentru că nu putem să reciclăm absolut tot. Și să implementăm incineratoarele cele mai performante. Problema însă care va fi? România, la ora actuală, guvernele din România, primăriile din România nu au expertiza necesară pentru a implementa aceste incineratoare. Va trebui ca România să fie destul de înțeleaptă ca să apeleze la experți și la echipe care știu să le implementeze. În aceste echipe sunt și români. Nu e vorba de români ca ingineri. Ei sunt foarte buni ingineri. E vorba de capacitatea statului la nivel de guvern și la nivel de primării să implementeze acest gen de proiect. Aici va fi o problemă. Va fi o problemă să convingem că România are nevoie de incineratoare și o să vină în România președintele Comisiei Envi la invitația mea ca să înțeleagă care sunt problemele pe care le avem, dar va fi și problema de implementare, adică noi să fim conștienți că vom avea nevoie de ajutorul echipelor de experți din Europa. Și la asta lucrez foarte mult. Am fost la Luxemburg să văd echipele din Banca Europeană de Investiții, ca ei să aibă sprijinul Europei pentru a ne ajuta cu experiența lor. Am citit un titlu de comunicat de presă care pare surprinzător. Cetățenii vor deveni piatra de temelie pentru conferința privind viitorul Europei. Să înțeleg că până acum nu au fost, companiile au fost piatra de temelie. Nu, cetățenii. Sunt două instanțe care contează în procesul de legiferare din Europa. Este Parlamentul European, noi suntem aleșii cetățenilor, și este Consiliul, care e făcut de guvernele membrelor state. Și aceste guverne sunt și ele alese democratic, în mod democratic. Problema e faptul că noi ne-am dat seama că cetățenii se simt departe de acest proces, chiar dacă prin reprezentanții lor Europa evoluează. Și avem nevoie ca cetățenii să se simtă mai aproape și avem nevoie ca ei să înțeleagă dificultățile pe care le avem în a negocia o Europa pe care o vrem, o nouă Europa, cu 27 de membre care au culturi diferite, economii diferite, probleme diferite. Și în momentul în care cetățenii vor fi și ei implicați
în această conferință pentru Europa care vrea să reformeze felul în care funcționăm, atunci ei vor înțelege care sunt dificultățile și ne vor susține în această reformă. Ei, să așteptăm luna mai să vedem care sunt concluziile acestei conferințe. Vă propun acum o altă temă, Brexit. Este efectiv de la sfârșitul lunii ianuarie. Ce urmează? Care sunt etapele? Pentru că Brexitul va deveni efectiv peste 2-3 ani. Nimic nu se va schimba până decembrie anului acesta. Avem aproape un an pentru a negocia acordul comercial. Până acum ce s-a întâmplat? A fost un deal. Marea Britanie a promis că va plăti tot ce are de plătit. Lucrurile vor funcționa ca până acum. S-a asigurat că acest deal va avea stocul necesar pentru a face fața. Oricum, e un deal. Știți, la un moment dat, e amuzant. În caz de no deal, trebuia ca Marea Britanie să aibă toate produsele pe care nu le produce ea. Și un exemplu e hârtie igienică. Nu produce hârtie igienică. Dacă era no deal, deodată nu mai avea cum să importe de Europa această hârtie igienică. Nu. Acum, problema hârtiei igienice s-a amânat. Avem un an pentru a negocia acest acordul comercial. Și pentru a negocia cum va fi guvernanța în jurul acestui acord comercial. Dacă nu semnăm un acord comercial și apar conflicte. Este Curtea de Justiție Europeană care se va ocupa de aceste conflicte sau va fi un tribunal de arbitraj specific între Marea Britanie și Europa? Toate aceste lucruri trebuie clarificate până decembrie 2020. O temă foarte sensibilă. Cu câteva zile în urmă, 15 țări din Europa Centrală și de Est au afirmat la summitul grupului Prietenii Coeziunii nevoia de a ajunge rapid la un acord asupra viitorului buget european după Brexit. Există o mare îngrijorare în ceea ce privește bugetul european pentru că se întrevede reducerea fondurilor de coeziune care pentru România reprezintă rațiunea de a exista în Uniunea Europeană. Pentru că aceste fonduri sunt destinate... Nu e singurul motiv pentru care suntem în Europa. Este adevărat, dar aceste fonduri sunt fundamentale pentru a echilibra nivelul de dezvoltare între țările europene. Pentru a converja, da. Pentru a ajunge din urmă celelalte țări. Așa este. Întrebarea este, ce se va întâmpla cu aceste fonduri de coeziune? Se vor reduce pentru că există o problemă reală. Plecând Marea Britanie, peste 12 miliarde de euro nu mai sunt la contribuția bugetului central și atunci se pune problema ridicării cotei fiecarei țări. Da. Am vorbit de pactul ecologic, am spus că vrem să fim primul continent. Pentru asta este extrem de important să dezvoltăm o nouă economie. De fapt, ce dorește Europa? Nu numai să fie primul continent cu neutralitate din punct de vedere climatic. Vrem să fim primul continent care implementează o nouă economie și devine lider pe această nouă economie. Știți, pe economia digitală a câștigat Statele Unite, Europa vrea să câștige pe partea de ecologie, să fie produsele noastre, inovațiile noastre care vor cuceri lumea. Și pentru asta vom investi nu numai în a reduce emisiile carbon, în a avea o absorpție mai mare, dar vom investi în paralel în noi tehnologii care vor permite asta. Și înseamnă asta că bugetul european va avea o tranziție spre un buget orientat spre coeziune și agricultură, spre inovație și cercetare și noua economie de care vorbesc, o economie spre ecologie. Pentru asta va fi un shift al bugetului. Până acum, România primea niște fonduri cu o etichetă, România. Și fondurile care erau legate de cercetare și inovație, România primea foarte puțin din aceste fonduri. Sunt niște fonduri pentru care trebuia să luptăm, unde eram în competiție și nu reușeam. Vă dau un exemplu. Pentru programul de cercetare care se numește Horizon
2020. O țară ca Germania primea 19% din acest fond, România mai puțin de 0,5%. În viitor, fondurile din fondurile de coeziune de agricultori se vor duce mult mai mult spre cercetare și România trebuie să negocieze bine. România are un drept de veto pentru acest buget plurianual. Trebuie să folosească acest drept de veto pentru a negocia o listă de proiecte strategice pe partea de cercetare, pe partea de inovație, pe partea de reindustrializare. Dacă nu negociază această listă de proiecte strategice, riscăm să avem mai puține fonduri de coeziune și să nu fim parte a nouă economie europei. O altă întrebare legată de războiul comercial care există între Uniunea Europeană și Statele Unite. În ultimele 10 zile au fost două știri contradictorii. Una un pic stranie, mi s-a părut cel puțin mie. Spre exemplu, a fost o știre în care Uniunea Europeană dorește să se înființeze o nouă organizație mondială a comerțului. Altă știre spunea că, de fapt, doamna președintă van der Leyen este gata să semneze acordul comercial cu Statele Unite. În realitate, nici una, nici alta nu erau niște știri care să reflecte cu adevărat realitatea. Da. În ce privește Organizația Mondială a Comerțului? Când a fost creată această organizație, statele care erau parte a organizației aveau economii care funcționau pe aceleași reguli. Acum, un mare jucător este China. Și noi suntem alături de Statele Unite în critica lor despre felul cum funcționează China, care dă niște subvenții ascunse pe care OMC-ul nu le vede. Și atunci noi înțelegem faptul că Statele Unite are niște reticențe față de OMC. În același timp, Europa este cel mai mare jucător. Este continentul care are impactul cel mai mare asupra comerțului internațional. Este cel mai mare exportator și cel mai mare jucător. Și atunci el are o putere foarte mare pentru a schimba regulile OMC-ului și a le modifica ca ele să țină cont de cum funcționează un jucător cum este China. Și atunci eu cred că trebuie mai întâi să jucăm cartea asta, în cadrul OMC-ului să modificăm aceste reguli, să le adaptăm situației actuale și apoi, dacă asta nu merge, să ne gândim la o altă posibilitate. Tradus altfel, atunci când o organizație este dublată de altă organizație, de fapt obiectivul este ca cineva să fie exclus din organizație. Eu cred că mai întâi trebuie să vedem cum putem să ne înțelegem. Eu nu cred că toate căile diplomatice au fost, sau comerciale, au fost epuizate. O să vedem ce ne va rezerva viitorul și v-am spus, Europa e acum, cu acest nou mandat, nouă eră, vrea să reia un leadership mondial și asta ar putea să fie și asta o ocazie. Doamna deputat, mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc.